prea sfântă și prea cinstită născătoare de Dumnezeu, marele praznic al credincioșilor și împărăteasa cerurilor, cu inimă zdrobită și cu duhul însetat, înaintea ta mă înfățișez, robul tău nevrednic și păcătos, căci tu ești ceea ce ești plină de har, cea care ne mijlocești mila preanaltului și cea care a fost aleasă dintre toate neamurile, ca să porți în pântecul tău pe însuși păcătorul și mântuitorul nostru. Așa cum ai purtat în trupul tău pe lumina lumii, așa te rog acum, luminează întunericul inimii mele și dă-mi liniștea după care țânjesc. Într-un acest ceas al tulburării și al necazului meu, când greutățile de zi cu zi mă apasă, eu către tine, stăpâna cerurilor și a pământului, ridic ochii mei plini de lacrimi, cerându-ți să îmi dai de grab alinare și bună primire sub acoperământul tău. O, Maică, cea plină de bunătate și iubire, tu care ești izborul mângâierii și nădejdii, ia sub ocrotirea ta sufletul meu slab și neputincios. Ajută-mi inima să-și găsească pacea, ajută-mă să fiu tare în credință și dă-mi putere să am nădejde în bunătatea și mila Fiului tău. Tu, ceea ce ești lăudată de toate puterile cerești și de toată făptura, ascultă rugăciunea mea smerită și nevrednică. Prin mijlocirea ta sfântă și neîncetată, roagă-te pentru mine, că Domnul să-mi schimbe viața în bine, să-mi îndrume pașii pe cărarea mântuirii și să-mi dea putere de a birui ispitele și necazurile. Sub acoperământul tău sfânt mă adăpostesc, o Maica Domnului, și în mila ta mare găsesc căpare și mângâiere. Prin mijlocirea ta, Maică cea plină de har, fie ca viața mea să se schimbe, să înflorească în lumina iubirii dumnezeiești, iar la sfârșitul vieții mele pământești, nu mă lăsa, ci fi de față la judecată și ajută-mă să găsesc o dignă veșnică în brațele Mântuitorului. O prea curată născătoare de Dumnezeu, izborul vieții și mângâierea sufletelor noastre, ascultă rugăciunea noastră, prea sfântă stăpână, mijlocitoare necetată și ocrotitoare a celor neajutorați, în mila ta neadipostim. Tu, cea fără de stricăciune, brâul credinței și scutul cel nebiruit, apără-ne de toate biclenia vrăjmașului. Maica Domnului și împărăteasa cerurilor, făclie nestinsa nădejdii noastre, luminează calea noastră spre mântuire. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, speranța cea nezdruncinată și limanul mântuirii, în brațele tale ne lăsăm sufletele, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.